Bine v-am regăsit pe acest canal și asta este partea a treia pe tricul pe Stumble Guys. Prima mapă este asta, pe Place sau așa, pe Pine Place, acum să-i citi și da. Și dacă vreți și partea a patra, dați acolo un like, un subscribe sau un comentariu. Să vă subscriu subține ei acest clip și o să mai fim în partea. O să fim în partea a patra. Acum ne ducem direct. Nu mai stăm la discuții. Da, acolo am încercat să mă duc pe burtă, dar nu m-a reușit. Am aici un jump, așa. Uite, aici este primul trick. Uite, când vine astea spre voi, dați așa jump. Bine, acum nu m-a ieșit. Cam lag. Uite, așa trebuie să vă iasă. Mai este o metodă mai simplă. Uite, când vine astea spre voi, să uitați așa pe lângă ea. Sau trebuie cu... Așa, puteți mai fac să aveți grijă. Nu vă cai strike-ul pe acolo. Uite, aici puteți să ia așa. Și acum fac eu de aici. Vin aici. Vrei să ai pe asta, așa. Hop, hop. Și aici, dacă nu vă pricepeți pe partea asta, puteți pe margine să uită. Da, mie nu-mi iese pentru că eu niciodată nu mă duc pe margine. Sau nu m-am... Nu, cred că m-am dus odată. Da, m-am dus odată. Când eram mai începători. Am aici. Mai sunt două mape. Nu știu dacă ați văzut eventul cu Baby. Uitați eventul acesta. Da, eu deja am... stai să se încarce. Am 3168 de puncte. Eu vreau... Nu știu ce skin voi, dar să scrieți în comentarii, dar eu vreau acest skin Mythic sunt umble. Adică ăsta cu 8500. Și hai să vă arăt următoarele mape. Următoarea mapă e una clasică, Super Slide. Și eu vă arăt toate schemele care știu. Următoarea mapă să fie Lost Temple după Super Slide. Dacă vă interesează, după aia băgăm Super Slide. Am mai scrieți voi mape în care nu i-am jucat și care vreți să faci niște tricuri pe ele. Și dacă vreți blog, deci să vă învăț cum să faceți explore și fight-uri sau cum se numesc aia de acord, nu o să fac, dar că nu știu. Ea îmi iese unul, nu mai iese pe camera, dar am dat un hacker care avea skin-ul de influencer care au numai content creatorii și bai sau boy, cum s-ai numit nou emone așa. Stai, și am uitat să vă arăt două scheme. Stai să ne întoarcem. Stai să ne întoarcem, că am uitat să vă arăt două scheme. Uitați aici, stați. Și cum vedeți că asta vine spre voi și aici așa. Și i-am dat în picioare, aia sunt voi.
Și după aia aici ia trambulină, dar cumva dublu jump așa să rămâneți pe voi, și să nu rămâneți în picioare așa. Uite, aici este tricul clasic, care cred că toată lumea știe. Aici este un trick să treci de pe marginea aia direct aici pe ăsta galben, dar mie nu-mi iese călcăitură prea mare. Uite, stați că am uitat să vă, că nu mai reușiți. De pe marginea aia trebuia să treci pe toboganul ăsta, asta trebuia să faceți. Și uite aici, trebuie să treci de pe, uite așa, de pe margini, dar nu-mi iese niciodată. Cam astea au fost tricurile. Acolo, când trebuia să se ies pe toboganul ăla, nu știu de ce nu m-a ieșit. Bun, următorul trick. Și nu știu dacă ați văzut, dar este un nou efect în vă calificați în apă. Bun, acum urmează Lost Temple și după aia încheiem episodul. Lost Temple, nu știu câte trick-uri sunt, dar vă arăt câte știu eu. Bun, unde este Lost Temple? Scrieți în comentarii ce m-a pe să mă înțelegăm. Uitați-vă voi la partea 1 și 2 dacă nu v-ați uitat, că este și acolo sunt niște trick-uri folositoare. Și da, cam asta a fost tot. Bine, încă n-am terminat, că mai avem o mapă de jucat. Dar să înțeleg voi. Am astea au fost toate mapele, vor să termin. Aici, ar vrea să vă arăt un loc bun de ascuns dacă jucați așa ascunderea cu prietenii voștri. Uite, aici ia scări, este să prin scări și puteți veni aici. Și o să vă învăț cum să opriți numele la final. Uite, aici nu este niciun trick. Uite, aici este unul. Va să te duci așa pe imagine, dar eu nu fac. Uite, aici e recept, trebuie să aveți un target și să trăiți pe asta. Puteți ori pe dunga asta, eu să dau eu de obicei să ai pe asta. Și aici, așa, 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 și așa, să ajungi aici. Uitați, dați aici. Nu m-a sărit. Uite aici la bolovan este ultimul trick. Hai să-ți ia că să vă arăt. Uitați. Îmi vine bolovanul. Voi trebuie să treceți așa pe lângă el. Stai să vină din nou să vă arăt. Uitați și aici. Da. Așa înțeleg. Voi să ieși așa pe lângă el dacă puteți ia un anumit timp. Vreau să vă arăt cum să acoperi numele. Și după ce vă arăt, asta a fost episodul. Haideți să vă arăt. Deci intrăm aici și tăi. Da, mai jos. Așa. Unde? Uite, players, names, on, off. Cum vreți voi. Și dacă vreți să, uitați, dacă vreți să aveți controlele așa, veniți aici și dați mai jos până găsiți cu, uite ăsta, D-T-A-C-H-E-D emote. Dați pe on, după aia veniți aici controls, customizate și aici puteți să modificați. Dacă dați click, dacă apăsați pe ei, uite, aveți aici să faceți mai mici. Eu așa joc cu controlele mele. Uite, tantul am aici, inima aici. Cam asta a fost episodul. Ia și subscribe dacă v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!